Prieteni, azi sunt cu Vasile și la tătaie facem O surpriză. o surpriză de tort. De fapt, asta e o farsă de tort. Trebuie să-i punem lumânare. Mama îi pune în lumânare și o să filmez. O lumânare. Arată bine, nu? Și cafea de surpriză, adică cadou. Și niște prăjituri de cadou, așa. Cornulețe. Făcute de mamaia. Foarte bune. Nu mai? Da, le punem pe farfuruță. Revenim după ce punem parafarzie. Le-am pus așa 2, 4, 8, 9, 10. 10, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stai. Nu le-am numărat bine, dar lasă. 10, 11, 12, 13, 14. 14. Eu zic gata. 16. Arată foarte bine. Punem mai și zahăr pe ele. Ce punem mai? Zahăr. Pune zahăr. Da. Ia prindem și lumina. Uite, dăm și o cafeluță. Cafea prăjită. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți. Aprinde beful. Cafeaua. Beful. Hai, asta e tortul tău. Lasă-le în pace. Fia. Hai, câți, da? Câți, da? Câți? Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți